Ba și Tudor, domnul Marius. El n-are nimic. Ești mort. Asta e ultima slăbutuțele? E bun. Du-te, bă, Ghiță, ce faci cu asta aici, Ghiță? Tu vrei să-l bați pe Nea Vali? Băi, adevărul că trebuie să-i trimiți 2 litri de țuică pe mine la Nevali. Și ăsta e frumos, roiul ăsta. Da, uite, da, uite aici, trebuie să-i schimb matca, vezi? E schimb matca, hai la următorul să vedem. Ai de capul meu, Ghiță, dar ce e aici? Ce e aici? Ce avem noi aici? Ce avem noi aici? Despre ce vorbim? Despre inovații și talent. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 rame. Hai, dar nu e plin. Asta îi arătă să schimb matca, vezi? Stă bine, mă. Dar degeaba, mie nu-mi place. Stă bine, foarte bine. Ai de capul meu, dar ce e asta? Ce să fie tăsului albine? Ai, ce stup, e adevărat, ce stup, de stup. Extraordinar. 10 din 10. Da, Bă, așa, ai uite jos, bă. Uite la asta care ai lucrat tu la el. da, Uite, vezi să vezi? da, o da miere. Ai, că poți să bat una în bucă, bă. O da miere. O da miere, da, o da miere. Ai de capul meu. Ai de capul meu, Ghiță, dar ce faci aici? Asta e munca, tată. Asta e munca și... Nu poate fi adevărat. Bă, băieți, bă, luați clasă de la... Ăsta e mai slăbut, Ghiță, Da, dar ăsta e uite, rău. uite că acolo scrie mască de schimb. Trebuie schimbat. Da. Frumos, frumos, superb. 10 din 10. Domnul Șerb, Domnul Șerb, ce părere ai tu? asta e o brichetă, mă. Da, o brichetă, da. E bună, mere, că e asta cu care aprinde la stupi. Și n-ai știu că e acolo. Nu, asta e tăruiuț. Ceau, Adel. Ceau, Adeluță. Ia, omule, dar tu chiar îl bați pe Nea Vali la curbă. Bă, nu știu dacă îl bat la cur. Ăla e un roi făcut de mine, unul mai micuț. Ăla e roiul Odela. Aici și arăs roiul. Roi, Da. frumos, superb. Ghiță, dar tu ce vrei să faci cu astea? Păi e polen. Tu vrei să trăiască tot, Ghiță? Da, asta e rămatcă de Ai schimb. de capul meu. Și asta vreau să schimb. Unde e ăla cu fagurile? Deci jos. Bă, Asta e matcă făcută de mine, tu zici. frumos. Adela, am unul de-a tău. Uite-te jos. Vai, Ghiță, dar uite-te, bă, dar de ce nu... Tu nu ai dat spațiu, bă, tu și după diafragmă. Tudore, tu la stupii tăi faci ce vrei, eu la mei fac ce vreau. Ce Ghiță. Nu mustră-te, domnul, să te mustră. Uite ăsta, cred că e. Nu e ăla, m-aș trecut de el. Am trecut de la. Da, uite, asta e mai. Asta e ăla cu vagurile. Eu cresc cu fagurii. Ia ca de ele. De acolo frumusețe rară. Mai mă vrea puțin de rău, dar el nu așa știe lucra. Cu Adele, tată, inovații și talent. Da, tu veneau, asta e mai să... tu ți lucra. Taci că frumos, bă, Ghiță. Uite, Uite aici. Du-te aici. uite aici, bă, asta e mai schimb, ăsta schimb matca. Și atât, atât. Și ăsta, de ce nu l-ai văzut pe ăsta, cred că? Da, uite și ăsta. Da, ești buni? Sunt ok? Da. Hai, m-am țucat.